Polițiștii din cadrul Poliției Municipiului Botoșani aflați în exercitarea atribuțiilor de serviciu pe Bulevardul Mihai Eminescu în data de 6 decembrie anul curent au observat un autoturism care nu a respectat culoarea roșie a semaforului. S-a procedat la urmărirea autoturismului cu autospeciala de poliție, acesta fiind interceptat pe Bulevardul George Enescu. În urma verificărilor efectuate s-a stabilit identitatea conducătorului auto în persoana unui tânăr de 27 de ani din comuna Bălușeni. Fiind testat cu aparatul alcool test, valoarea rezultată a fost de 0,69 mg pe litru alcool pur în aerul expirat. Cercetările sunt continuate sub aspectul comiterii infracțiunii de conducere sub influența alcoolului.